Salut! Mă numesc Korcinski Sorina și fac parte din echipa de recrutare a Endavi. Din 2023 sunt membră a echipei de bază Tech Women Moldova. Calea mea în IT a început cu o dorință puternică de a dezvolta abilitățile profesionale și a ajunge în Endava, compania mea de vis. Am absolvit facultatea de științe economice și pe atunci nici nu bănuiam că voi ajunge să lucrez în domeniul IT. Fiind înrolată în programul de masterat, am obținut o bursă de studii în Suedia, iar la întoarcere am fost acceptată în primul program de internship în recrutare din istoria companiei. Timp de 2 ani în recrutare, am reușit să identific oamenii potriviți pentru pozițiile potrivite și să contribui la experiența pozitivă a noilor angajați. Îmi place să cunosc oameni noi, să ofer ajutor și să descoper povestea din spatele fiecărei persoane. Asta îmi propun să fac și în comunitate. Prin evenimentele, programele de mentorat și inițiativele noastre, vrem să aducem valoare, să construim relații de încredere și să oferim suport și ajutor femeilor care doresc să-și înceapă o carieră în IT. Noi depunem suflet în ceea ce facem și acționăm cu pasiune. Din propria experiență, știu că o reprofilare este una provocatoare, dar nu și imposibilă. Chiar dacă vin din alte domenii, încurajez femeile să investească în cunoștințe și dezvoltare personală, să-și realizeze scopurile, să avanseze în dorințe și să creadă în forțele proprii. IT-ul nu ține cont de vârstă, studii sau experiență. Domeniul dat este unul vast și promițător, iar companiile pe piață devin din ce în ce mai competitive. Atâta timp cât te informezi temeinic, ai o expunere constantă la informații și te înconjori cu oameni de la care poți învăța, ai șanse mai mari să alegi un job care ți se potrivește. Toate aspirațiile noastre pot deveni realitate dacă avem curajul de a le urma. Dragi femei, fiți deschise și nu uitați, unde există voință, există și o cale.